Salutare tuturor, oameni buni și bine ați revenit la un nou minunat episod. Astăzi voi vorbi despre un subiect un pic mai interesant așa pentru mine. Nu știu dacă și pentru voi, dar pentru mine e un subiect destul de interesant și important, ca să zic așa. Anume, istoria canalului meu de YouTube. Canalul principal, nu ăsta. Și apropo, ăsta e un canal secundar, așa că abonați-vă și la asta, dar și la canalul meu principal de gaming. Și nu uitați să dați like, subscribe, clopoțel, să intrați pe site-ul meu, să vă abonați și la Dragon Ball Studios, știți și voi toate chestiile astea și că vi le-am mai zis deja, și să-mi dați follow pe Instagram și pe TikTok la Andu The Shadow, respectiv andu.ik. Cu asta fiind spuse, haideți să vorbim astăzi despre istoria canalului meu de YouTube și să înceapă videoul. Prima oară, eu nu am început ca un YouTuber de gaming. Prima oară când mi-am făcut eu canal de YouTube a fost când eram la un curs din ăsta de, nu știu cum să-l numesc neapărat, dar eram efectiv la un curs de animații și gen făceam animații și m-am gândit să îmi fac o miniserie de câteva animații pe care să o postez pe YouTube, așa că mi-am făcut pentru prima oară un canal de animații. Programul în care făceam eu animațiile astea se numea Powtoon și dacă mai aveam animațiile respective, vi le arătam și vouă, vă arătam un scurt montaj, doar că am încercat să le caut și din păcate nu mai sunt pe site, le-au șters băieții de la Powtoon, că era o platformă în browser gen pe care făceam animații și din păcate le-au șters, așa că nu prea mai am cum să vă arăt animațiile. Dar știu că aveam și o miniserie de animații numită The Chick Power, dar v-am zis, din păcate nu pot să vă arăt că nu mai există acele animații, le-am pierdut. În orice caz, mi-am șters canalul ăla la scurt timp după, că nu se uita absolut nimeni la animațiile respective și erau și destul de prost făcute, așa că nu mă așteptam să se uite cineva, le postam eu așa pentru fanul meu. După, mi-am început din nou călătoria pe YouTube la finalul lui 2018, când mă jucam extrem de mult Minecraft pe telefon, așa că m-am gândit să fac și un canal de Minecraft numit Andu Pro. Acel canal stă la baza canalului pe care postez și în ziua de astăzi, Andu The Shadow, gen canalul meu principal. Apropo, cred că am zis chestia asta și în intro, ăsta e canalul meu secundar, Andu The Shadow, pe care vorbesc și spun story time-uri și chestii, așa că abonați-vă și la asta, dar și la principal, vă reamintesc chestiunea asta. Dar faza este că acest canal Andu Pro este până și în ziua de azi canalul meu, gen, adică efectiv canalul pe care l-am eu astăzi, Andu The Shadow, e un rebrand al canalului respectiv, gen, e fix același canal, doar că i-am schimbat numele. Și apropo, încă există câteva videouri publice în momentul de față, de pe vremea pe când încă mă chema Andu Pro. De exemplu, știți video ăla cu ferma de găini? Ăla e efectiv primul meu video public de pe canal. Ăla e de pe vremea pe când mă chema Andu Pro. În orice caz, videourile de le făceam pe vremea pe când mă chema Andu Pro erau destul de slab calitative, le filmam de pe telefon, că nu aveam un laptop atât de bun încât să pot să mă joc pe el sau un calculator cum am acum. Dar și dacă încercam să filmez de pe laptop, îmi duceam Minecraft-ul în 3 FPS-uri, așa că de pe laptop nu era o opțiune să mă joc, așa că jucam de pe telefon Minecraft și nici măcar nu editam videoclipurile pentru că habar n-aveam cum să fac chestia asta și nici n-aveam timpul necesar să fac chestiunea asta, că dura destul de mult și acum durează destul de mult și de asta postez extrem de rar, că îmi ia foarte mult să editez videouri. În orice caz, la un moment dat în 2019 mi-am schimbat numele canalului din Andu Pro în 97 Channel. Nu mai țin minte exact de ce am făcut chestia asta, doar că mă gândeam că e un nume mai șmecher, așa că mi-am schimbat numele canalului. Nici măcar nu mai scria Andu în numele canalului. Chiar nu știu ce logică am avut în spatele schimbării numelui ăsta. Odată cu rebrandul canalului am început să mă mai joc și alte jocuri, nu numai Minecraft, și primul joc pe care l-am jucat în afară de Minecraft a fost Brawl Stars. Brawl Stars e un joc care, sincer să fiu, mi-a schimbat oarecum copilăria și gen, când a venit Brawl Stars-ul, mă jucam o grămadă de Brawl Stars, îmi plăcea extrem de mult și acum, până și în ziua de azi mă mai joc Brawl Stars și s-au lansat niște game moduri noi, s-a lansat Brawl Arena, care e cel mai nou game mod și cel mai șmecher după părerea mea. Dacă mai vreți videouri cu Brawl Stars pe canalul principal, nu ezitați să ziceți în secțiunea de comentarii, că voi la videourile mele nu lăsați comentarii, frate, nu știu ce aveți, zici că sunteți
că sunteți prea vorbiți, nu aveți chef de vorbă. În orice caz, pe lângă Brawl Stars am început pe la finalul 2019 o serie de Labs World, care e un Super Mario. Apropo, voiam să fac zilele astea un video de Labs World, să-mi amintesc de vremurile bune, doar că din păcate OBS-ul s-a decis să nu filmeze. Efectiv nu mi-a filmat, habar n-am de ce. Sper că acum filmează și se aude totul bine, așa pare din câte am verificat chiar acum. Pe lângă astea mă mai jucam și alte jocuri gen Slither.io, Boku Boku, nu știu, alte jocuri pe care le mai găseam eu pe Magazine Play. Faza e că și pe atunci filmam pe telefon și v-am zis deja, nu editam absolut deloc, gen ce filmam aia puneam pe YouTube și din păcate erau destul de cringe videourile. Apropo, pe seria cu Brawl Stars îl invitasem și pe un prieten de-al meu. Dacă vreți puteți să vă uitați efectiv pe video dacă mai sunt pe public. Dar da, ideea e că de atunci începusem cu colaborările. Așa, continuând, în 2021, care a fost un an foarte prost pentru mine, nu o să intru în prea multe detalii acum, dar cred că intuiți și voi unul din motivele pentru care a fost un an teribil, anume pandemia, că a continuat și în 2021, pe lângă faptul că a început în 2020, dar nu trecem peste asta. În 2021 mi-am schimbat din nou pentru a treia oară numele canalului. Am ales numele Under the Shadow. Fun fact, știți de unde am ales eu numele ăsta? Nu știu dacă cunoașteți voi jocul Raid Shadow Legends, acel joc care sponsorizează o grămadă de youtuberi și o grămadă de youtuberi îi fac reclamă. Ei bine, mi-l instalasem și devenisem destul de bun la jocul respectiv, dar bine, faptul că nu puteam să trec de lumea a 5-a e partea a doua. Oricum nu contează, ideea e că numele meu Under the Shadow provine de la Raid Shadow Legends. Acolo mi-am ales prima oară numele ăla, gen pe jocul respectiv mi-am pus numele, gen username-ul meu Under the Shadow și cred că încă și în ziua de azi există contul, doar că mi l-am pierdut. Nu știu, că mi-am făcut vreo 5 conturi pe jocul ăla, că pe toate le pierdeam când îl dezinstalam, dar ok. Și de atunci am eu numele meu pe care l-am chiar și în ziua de astăzi și îmi făcusem chiar și un logo și programul cu care am făcut acest logo, țineți-vă bine, este Microsoft Paint. Uitați logo-ul cât de urât arată, deci n-am cuvinte. Și asta s-a întâmplat acum 4 ani, mă rog, în fine. Atunci obținusem și eu un laptop mai bun și începusem să filmez de pe laptop și cu Minecraft, deși îmi ducea destul de prost Minecraft-ul, și cu Brawl Stars și cu alte joculețe, habar n-am, nu mai știu. Știu că mă jucasem la un moment dat un joc cu un robot, ceva de trebuia să colectez niște chestii, doar că, mă rog, nu mai știu, dar știu că mă jucam și alte jocuri în afară de Minecraft, doar că în principal Minecraft și de atunci începusem eu cu efectiv cu seriile mele de Minecraft, bine, nu cele mai șmechere serii, dar whatever. Și pe atunci începusem să-mi și editez videourile, gen să le editez, doar că le editam pe un program care se numea, și țineți-vă bine a doua oară pentru video ăsta, Microsoft Movie Maker sau Windows Movie Maker. Da, efectiv editorul default din Windows. În orice caz, eram destul de începător în chestia asta, chiar dacă făceam YouTube de aproape 4 ani, tot eram destul de începător, dar la finalul lui 2022 am început din nou în forță, pentru că în 2021 s-au întâmplat niște chestii și n-am mai putut să postez. După laptopul mi s-a cam stricat și nu prea am mai putut să postez. Am încercat să postez de pe telefon, doar că îmi luasem un telefon care nu prea, efectiv nu știu ce avea de nu voia să filmeze. El era un telefon foarte bun pentru gaming și chestii, doar că nu voia să filmeze, nu înțeleg de ce. În fine, pe la finalul lui 2022 am reînceput să postez cu Minecraft și toate videourile de la momentul ăla, efectiv, din 2022, pe lângă faptul că sunt făcute pe noul meu calculator, cel pe care l-am chiar și acum, sunt și publice, gen le aveți disponibile pe canalul meu de YouTube, pe toate, începând cu anul 2022. Fun fact, cele de dinainte, majoritatea le-am dat pe privat, că nu mai erau relevante, erau destul de cringe, erau destul de low quality, așa că am zis să scap de ele. Și eu oricum le țin să mai râd la cât de prost eram pe vremea aia. În orice caz, în 2023 a început adevărata nebuneală la mine pe canal, că am făcut primul meu SMP, am început primul meu SMP cu prietenii și prima colaborare totodată pe Minecraft, Ucraft-ul. Ucraft 1, apropo,
că am avut două serii numite Ucraft, una Ucraft 1, una Ucraft 2, foarte diferite ca conținut, vă recomand să vă uitați la ambele, mai ales la Ucraft 2, dar ideea e că în Ucraft 1 făceam acolo, efectiv era un SMP, pur și simplu, n-am mai multe chestii de spus despre acel SMP, în afară de faptul că era un SMP pe care ne distram noi pe acolo, ne jucam chestii. Și pe lângă asta, atunci a începusem eu să fac colaborări cu prietenii mei, mai ales cu Mario Gaming, gen prin aprilie 2023, e prima oară când am filmat cu Mario Gaming. Și Mario Gaming, din câte știți, filmez cu el până și în zilele noastre și e un foarte bun prieten al meu, unul din persoanele care mă ajută pe acest canal, pe lângă alții pe care o să-i menționez un pic mai încolo, dar ideea e că așa mi-a început mie călătoria prin SMP-urile Minecraft-ului. În vara lui 2023 am reușit să fac un video atât de popular încât literalmente dacă vă duceți pe canalul meu principal și dați pe tabul de populare, va apare primul. Are vreo 25.000 de view-uri și se cheamă Am încercat Grimace Shake în Minecraft. Da, și eu sunt dezamăgit de faptul că ăsta e cel mai popular video al meu, dar aia e audiența, n-am ce să-i fac. Dar eu, spre deosebire de alți youtuberi care sunt efectiv trend chaser și fac numai trenduri, eu am încercat să-l fac cât de cât cu poveste și să nu fie cringe. Nu știu, mie nu-mi place să fac chestii de astea cringe, să mă prefac că nu știu ce, să mă prefac că sunt un om care nu sunt. În general, eu vreau să fiu destul de vertical pe YouTube și să efectiv să am personalitatea mea pe care o am și în viața reală, să nu joc niciun personaj de ăla de nu, astăzi vom face nu știu ce și astăzi a scăpat nu știu cine de nu știu unde. Nu mă înțelegeți greșit. Îmi place să dau roleplay și tocmai de asta am făcut și video ăsta și ce a urmat după el, anume un proiect despre care o să-l menționez un pic mai încolo. Oricum l-am menționat deja de prea multe ori că e cel mai mare proiect de pe canalul meu. Probabil că deja v-ați prins despre ce vorbesc. Dar ideea e că după ce s-a terminat seria Ucraft, a început seria Minarchy, care era un SMP de anarhie, în care aveam oricând voie să ne batem și eram două facțiuni și practic eram la război cu cealaltă facțiune noi, că facțiunea mea era alcătuită așa, din mine, Mario Gaming, Bill Cypher 256, membru nou la vremea respectivă pe canalul meu de YouTube, și Andrei LOL Pro, care era un băiat care era și el pe acolo pe SMP, nu a mai venit la videouri de atunci că na. Dar ideea este că odată cu Minarchy a început și cel mai mare proiect al meu ever, gen pe care l-am făcut vreodată, anume Shorts Wars România. Dacă vreți să aflați mai multe despre Shorts Wars România și ce este și orice despre această serie, uitați-vă la video-ul meu de pe canalul meu principal, în care am explicat întreaga poveste a acestei serii, căci da, este o serie cu poveste de tip ARG sau Alternate Reality Game și dacă vreți ceva mai inedit și mai interesant pe YouTube românesc, uitați-vă la Shorts Wars România, cu toate că primul sezon al seriei nu a fost de mare calitate. La un moment dat o să plănuiesc să fac un remake al primului sezon ca să fie mai calitativ, să puteți și voi să vă bucurați de seria întreagă fără probleme de calitate și chestii. Dar faza e că primele două sezoane ale seriei s-au desfășurat pe Minarchy și au reprezentat cele mai muncite videouri ale mele, cele din Shorts Wars România. Așa, apropo, ziceam că sezonul 1 nu a avut o calitate foarte bună, dar sezoanele 2, 3 și 4 au fost chef's kiss. Mie mi se pare că au ieșit prea bine, gen. Bine, cât de bine am putut și eu să le fac, că eu efectiv n-am băgat niciun ban în YouTube, nu am angajat pe nimeni să editeze, să chestii. Am făcut totul din cultura mea generală de editare și chestii. Și povestea seriei în sine am conceput-o în mare parte eu și cu prietenii mei efectiv care au participat la serie și evident că m-am inspirat, că probabil că vă dați și seama și după numele seriei, că e Shorts Wars România, m-am inspirat după seria din America, de la youtuberii din America sau din afara țării, numită Shorts Wars, care era tot un ARG și are la bază tot aceeași poveste, doar că noi am modificat-o extrem de mult și până efectiv pe parcursul seriei am adăugat atâtea chestii încât nici măcar nu mai seamănă poveștile una cu alta, în afară de faptul că e vorba de clone. Asta e cam singura similaritate dintre serii, că e vorba de clone. În rest, a noastră e aproape complet diferită. Like, avem niște personaje de nu știu, efectiv nu știu cum ne-au venit ideile astea, dar în fine. La finalul lui 2023 și începutul lui 2024 am început un nou SMP.
Ucraft 2, care era un SMP de roleplay modat. Efectiv aveam moduri și este și SMP-ul meu preferat și chiar plănuiesc în această vară să mai fac un SMP exact la fel ca Ucraft-ul, doar că mult mai bun, gen ca Ucraft 2 cu moduri și chestii, doar că mult mai bun, cu niște moduri mai șmechere, cu niște habar n-am. Efectiv încercăm să facem roleplay mai ca lumea, să fie mai distractiv și pentru noi și pentru voi, oameni buni, că până la urmă voi sunteți audiența noastră și cei pentru care facem aceste videouri. În orice caz, pe Ucraft 2 au participat mult mai mulți membri comparativ cu SMP-urile noastre anterioare. Și, nu știu, mie mi s-a părut că ne-am distrat o grămadă, cel puțin eu m-am distrat o grămadă, nu știu din perspectiva la restul oamenilor cum s-a simțit, dar mie mi-a plăcut extrem de mult. Și pe Ucraft 2 s-a întâmplat și sezonul 3 din Short Source România, apropo de serii și chestii. Și haideți să vă povestesc o scurtă istorie a întâmplărilor de pe Ucraft. Prima oară am fost ales primar, apoi din cauza lui Mario Gaming am ajuns la închisoare, că a făcut el niște chestii mai nașpa, trebuie să vă uitați ca să înțelegeți. Apoi, după ce am ajuns eu la închisoare, s-a întâmplat și sezonul 3 din Short Source România, am fost atacați chestii. După aia, după ce am revenit la normal, ne-am făcut unii altora farse de 1 aprilie, pe un video special de 1 aprilie, care a fost unul din videourile mele preferate. Apoi a venit boala gălbază la noi pe Ucraft, dacă nu știți ce e aia, doar uitați-vă la video. Și la finalul seriei am ținut și o decernare de premii pentru literalmente fiecare om în parte. Am avut premii de genul cel cu cei mai mulți bani, cel cu cele mai multe ferme și chestii, cel cu cele mai frumoase construcții, I don't know, chestii de genul ăsta. Ce alte premii poți să dai în Minecraft, să fim serioși acum. După Ucraft 2 a urmat și sezonul final din Short Source România, sezonul 4 Endgame. Acel sezon nu s-a întâmplat pe un SMP în parte, ci s-a desfășurat mai mult ca un serial, gen, într-un loc separat și, mă rog, dacă vreți uitați-vă, eu chiar vă recomand să vă uitați la Short Source România, am muncit o grămadă cu băieții să facem această serie, mai ales sezonul 4, e cel mai muncit sezon al nostru și se bucură și de o calitate destul de bună în opinia mea, mai ales filmul de la final, deci dacă ajungeți, vă uitați la întreaga serie, inclusiv la film, sunteți cei mai respect oameni ever. După Short Source România, am decis să mă axez înapoi pe conținutul pe care îl făceam înainte de seriile astea, anume gameplay-ul. Efectiv, Minecraft Dar, Minecraft Manhunt, etc. Între timp, am definitivat și un proiect pe nume ATSCU, anume Universul Cinematic Under the Shadow, că ATSCU e o prescurtare în engleză la Under the Shadow Cinematic Universe, gen ATSCU, și în română se traduce Universul Cinematic Under the Shadow, doar că stați liniștiți, videourile astea nu sunt în engleză, doar i-am pus numele seriei în sine sau universului cinematic în sine în engleză, doar ca să sune un pic mai bine și numele ăsta de ATSCU a rămas efectiv numele din spatele poveștilor de pe canalul meu de YouTube. Această serie, bine, nu pot să-i zic serie, că e un proiect care include mai multe serii, gen cum ar fi și Short Source România, cum ar fi și mini-arcul ăla de l-am făcut eu acum câteva săptămâni în care am fost virusat pe Minecraft și anumite următoare serii, habar n-am dacă se va mai întâmpla vreo serie pe ATSCU, dar cel mai probabil se vor întâmpla și chiar avem una plănuită. Dar ideea este că acest playlist al Universului Cinematic Under the Shadow include toate videourile mele cu poveste, doar că nu am stat să bag toate videourile și din Short Source România în playlistul ATSCU, fiindcă deja Short Source România are propriul său playlist pe canalul meu, așa că le aveți organizate videourile dacă vreți să vă uitați la seriile mele. În orice caz, la finalul anului trecut am început și cu băieții să mai lucrăm la un alt proiect pe lângă canalul meu de YouTube, Dragonborn Studios, un studio de animații cu Minecraft. Efectiv, pe Dragonborn Studios, că nu prea v-am explicat ce o să facem pe acest Dragonborn Studios, vom face, cum ar veni, seriale cu Minecraft. Și gen seriale de-alea muncite și ca lumea și animate, efectiv cu poveste în Minecraft, cum ar veni.
Nu vă dau mai multe detalii, fiindcă nici măcar nu sunt eu liderul acestui studio, ci prietenul meu Cool Dragon Hunter, și mi-a spus să nu dau leak-uri legate de chestia asta, doar că veți vedea la un moment dat, când va fi gata, veți vedea ce urmează să facem. Și chiar vă recomand să vă abonați la canalul Dragonborn Studios, aveți un link în descriere și la acesta, pe lângă canalele mele efectiv principal și secundar, pe care sunteți chiar acum pe cel secundar. Dar mă rog, asta ne aduce în prezent, când încă lucrez la o tonă de proiecte pentru ambele mele canale. Da, și acesta și cel principal. Pe viitor plănuiesc să creez atât videouri cu gameplay, cât și videouri cu poveste, gen să le alternez, să fie câteva cu gameplay, câteva cu poveste, căci mie îmi place efectiv să fac videouri cu poveste din câte vedeți, și în ultima vreme chiar includ poveste, gen legată de Atsuku și de chestii, chiar și în videourile mele principale, gen, nu știu dacă sunteți voi neapărat atenți la chestia asta, dar eu mai includ anumite chestii din Atsuku și în videourile mele principale, și eu cu băieții, și când filmăm, nu știu, de exemplu când filmăm cu MGKS, apropo oameni buni, seria MGKS e pe sfârșite, se va termina în curând, dar eu cu băieții mai dăm roleplay din când în când la chestii care s-au întâmplat în Short Wars România și așa. Noi ne place să fim mai tot timpul un caracter. Și încă un lucru care ar trebui să fie o promisiune, doar că, din nou, nu știu în ce măsură o să mă țin de ea. Din vara asta voi posta mai des pe canalul acesta Undo the Shed 2 cu story time-uri și chestii, cum a fost chiar și acesta. Și un proiect care se va întâmpla în destul de scurt timp, va urma o nouă serie, dar nu pe canalul meu, nici pe cel principal, nici pe cel secundar, ci pe canalul prietenului meu Gabriel the Warrior, doar că nici nu pe canalul lui principal, ci pe cel secundar, Agent X Gabriel. Va urma o miniserie pe canalul acela, la care vom participa toți băieții din Atsuku. Vă voi lăsa un link și la canalul acela în descriere, să vă abonați și acolo, pentru că și el depune destul de mult efort în facerea videourilor lui, și vom apărea în curând și noi, băieții din Atsuku, acolo, așa că dați subscribe și la canalele lui Gabriel. Și cam asta a fost pentru astăzi, oameni buni. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Nu știu dacă vi s-a părut extrem de interesant sau mai interesant decât restul, doar că a trebuit să adresez și eu acest subiect al istoriei canalului meu de YouTube, așa că nu uitați să lăsați și voi un like de plecare, un subscribe, să vă abonați și la canalul meu principal, să intrați pe site-ul meu, să vă abonați și la Dragonborn Studios, și cam asta a fost. Pa, pa!